Scuze, nu v-am văzut. Eu doar eram aici și ștergeam mașina asta. E mașina șefului, nu e a mea. Mi-a dat să am grijă de ea, să o șterg un pic. Șeful meu lucrează la Țiriac, deci nu e mașina mea. Dacă vreți, eu pot să plec dacă vă deranjez. Serios, pot să plec. Zi-mă, care-i treaba cu mașina asta? Sigur, cum să? Să lăsăm gluma la o parte. Salutare, prieteni, și bine ați venit! Astăzi Țiriac Auto ne oferă în teste noul Mercedes E-clase. V-ați gândit vreodată dacă literele și cifrele se urăsc? Știu, înainte să spuneți că dacă mai gândesc lucruri din astea, o săptămână de acum încolo va trebui să vă uitați la mine printr-o fereastră foarte mică și eu voi purta o cămașă care se leagă la spate foarte frumos. Ascultați-mă! Eu cred că dacă literele și cifrele s-ar urâ, atunci litera E cu siguranță ar avea ca dușman de moarte cifra 5. Vă dați seama? E-clase? Seria 5? Haideți să vedem care este treaba cu E-clase. Exteriorul noului E-clase corespunde noului limbaj de design al producătorului nemțesc. Și după cum puteți vedea, parcă acum când mergi la Mercedes să-ți iei o mașină, parcă nu trebuie să mai întrebi ce aveți, C-clase, E-clase sau S-clase. Parcă pur și simplu poți să întrebi cam cât de mare ar putea să fie S-clasul meu. Pentru că da, E-clase arată ca un S-clase mai mic și C-clase arată ca un E-clase mai mic sau ca un S-clase și mai mic. Ați înțeles? Ideea e că arată bine. E-clasul nostru de astăzi vine echipat cu un motor diesel 4 cilindri și nici mai mult, nici mai puțin de 194 de cai putere. Și ați spune că nu sunt foarte mulți cai, dar pun foarte bine în mișcare această mașină care cântărește aproape 1 tonă 800. Și pot să vă și arăt cât de bine o pun în mișcare. Interiorul lui E-clase este, cum vă așteptați, luxos. Este o mașină care îți dă o senzație incredibilă. Te simți ca în nimic altceva din clasa ei. Cu adevărat, interioarele Mercedes sunt făcute într-un mod cu totul special. Iată ce bine arată gurile de ventilație și această bucată de plastic până la urmă care imită lemnul, până și ea arată foarte bine. Totul arată foarte bine mașina asta și, într-un mod ciudat, chiar și această tabletă imensă, aici în dreapta este sistemul de infotainment, iar în stânga sunt afișajele din bord. Chiar și această tabletă, care parcă nu se potrivește deloc cu designul acesta clasic, tot dă bine, pentru că parcă este noul și vechiul în armonie perfectă. Acest sistem de infotainment este foarte ușor de controlat prin intermediul acestui trackpad și acestei rotițe. E destul de ușor de controlat, este foarte intuitiv, poți intra foarte ușor în comenzile principale, cum ar fi navigație, radio, media, pentru că putem conecta prin USB sau prin Bluetooth un telefon și să punem muzică sau ce vrem noi să punem. Avem și Android Auto și Apple CarPlay dacă nu ne convin aplicațiile mașinii. Deci oricum ar fi, este un sistem de infotainment foarte bine pus la punct. Dar acum, continuând pe tema designului interior, trebuie să spunem că bucata aceasta de aici, de fapt toată bucata aceasta de plastic negru de aici, adună foarte repede amprentele pentru că este un plastic lucios și la mașina noastră de test drive, această ușă care acoperă priza de 12 V și compartimentele pentru băuturi, această ușă este un pic cam zgâriată, nu știu dacă se poate vedea pe cameră, este un pic cam zgâriată și mașina aceasta nu are decât 5-6 mii de kilometri în bord. Deci, poate că nu e cea mai bună alegere. Și în spatele lui E-clase e la fel de interesant ca și în față, pentru că aici
Aici parcă stai într-o cameră de hotel. Ai destul spațiu la picioare, ai destul spațiu la cap, ai foarte mult spațiu la cap și parcă nu-ți mai vine să ieși. Este la fel de plăcut să conduci această mașină cum este plăcut să fii condus în ea. Și cu siguranță cred că aici vor încăpea 3 adulți, în ciuda faptului că tunelul de transmisie e destul de înalt, dar scaunul din mijloc, de fapt partea din mijloc a banchetei, nu este atât de ridicată încât să lovești cu capul plafonul. Deci oriunde ai sta, stai bine în această mașină. E clar că lui E-Class îi place cel mai mult să meargă la drum întins, nu pe drumuri prea sinuoase. Nu că nu ar putea să meargă pe drumuri sinuoase, doar că și masa de 1 tonă 800 și motorul diesel de 2 litri nu sunt cele mai performante lucruri pentru drumuri foarte sinuoase. Dar când ești la drum întins, mașina aceasta este raiul pe pământ. Cred că nu se poate mai bine decât această mașină la acest preț. Pentru că suspensia este incredibil de confortabilă, în oraș nu simți mai nimic din gropile din asfalt, iar cutia aceasta, în 9 rapoarte, schimbă atât de repede încât nu simți absolut nimic. Parcă mașina asta are o singură viteză. Atât de repede schimbă această cutie. Este o adevărată experiență plăcută să conduci mașina asta atât în oraș, dar mai ales la drum lung. Acum, să nu credeți că E-Classe nu este o mașină practică și în oraș, pentru că, în ciuda lungimii, are o grămadă de senzori și o grămadă de camere, în așa fel încât poți să vezi 360 de grade în jurul mașinii, poți să vezi exact până unde poți să parchezi în caz că trebuie să faci acest lucru în spații cât mai strâmte. Așa că, oricum ar fi, chiar și în oraș, mașina asta tot este o plăcere de condus. De asemenea, scaunele, tapiseria, totul parcă adaugă la plăcerea de a conduce această mașină sau chiar de a fi condus, pentru că și în spate este foarte mult loc și chiar și acolo este plăcut să fii. De asemenea, în mers sunt foarte recunoscător că cei de la Mercedes au ales să folosească această implementare cu două ecrane, ca două tablete, ca două iPad-uri puse în fața șoferului, pentru că sunt foarte ușor de citit în timpul zilei și este destul de ușor să și navighezi prin ele fără a folosi rotița sau trackpad-ul de aici din dreapta și poți doar folosi acest mic trackpad de pe volan. Astfel că poți controla super ușor orice ai nevoie pe ecranul de infotainment. Noi avem aici un mic buton pe care scrie Dynamic și putem seta caracteristica mașinii: Eco, Comfort, Sport, Sport Plus și Individual. Da, mașina aceasta poate să meargă în Sport sau în Sport Plus și poate să meargă destul de repede, accelerația fiind destul de violentă, dar parcă simți nevoia că nu vrea asta. Mai degrabă vrea să meargă lent, să meargă în confort și parcă să netezească drumul pe oriunde ar trece, pentru că mașina aceasta îți dă o senzație foarte ciudată. Ai impresia că orice dâmb care este în drum este făcut plat de mașina aceasta, din nou de 1 tonă 800, construită ca un tank, parcă nimic nu te poate opri. Și jucăriile de pe această mașină sunt la fel de impresionante ca și prezența ei, pentru că E-Classe-ul poate să și parcheze singur dacă ai nevoie de lucrul ăsta. Probabil vă gândiți că această mașină mare, această șalupă de șosea, consumă foarte mult. Dar eu pot să vă spun că după ce ieri am dat un reset la computerul de bord, acum îmi arată un consum mediu de 6 litri la 100 de kilometri. Având în vedere că noi am mers cel mai mult prin oraș și afară sunt 33 de grade, este foarte cald și tot timpul am avut aerul condiționat pornit, cred că e destul de în regulă și chiar mai mult cred că va mai scădea un pic acest consum. Consumul final va fi cu siguranță pe eblogauto.ro sau mă puteți întreba în comentariile acestui video și eu vă voi răspunde. Mercedes E220 Diesel
în configurația de față costă 64.600 de euro. În acești bani avem și diferite opționale, cum ar fi bancheta spate rabatabilă, pentru că, da, trebuie să plătești în plus pentru ea. De asemenea, și acest buton care închide singur portbagajul. 64.600 de euro. Este la același nivel cu principalii ei rivale, ce anume Seria 5 și A6. Acum, dacă vouă vă plac acele mașini, e o părere subiectivă. Mie, sincer, îmi place E-clasă pentru că mă impresionează prin interior și chiar și prin acest exterior nou desenat care o face să pară un pic mai zveltă, chiar dacă este o mașină de 1 tonă 800. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, atunci vă rog, abonați-vă. La revedere!